Bine v-am găsit la o nouă rețetă. Azi pregătim musaca de cartofi cu carne tocată într-un mod foarte ușor și rapid. Haideți să vedem de ce ingrediente avem nevoie. Vom folosi 5 cartofi potriviți pe care îi decojim, îi spălăm, iar apoi îi vom tăia în feliuțe, nu foarte groase, însă nici foarte subțiri, exact așa cum vedeți pe imagine, de aproximativ 2-3 mm. Peste cartofi adăugăm jumătate de linguriță de sare, piper măcinat după gust, jumătate de linguriță de boia dulce și aproximativ o lingură de ulei. Amestecăm foarte bine, după care așezăm cartofii în tava de la cuptor tapetată cu hârtie de copt. Îi punem puțin suprapuși pentru a încape toți, după care introducem tava la cuptor la 200 de grade Celsius pentru aproximativ 30 de minute, timp în care ne ocupăm să tocăm mărunt o ceapă, de asemenea și un ardei gras roșu pe care îl tăiem prima dată în fâșii lungi, iar apoi îl scoatem în cubulețe. Vom mai folosi și un morcov pe care îl vom răzui pe partea aceasta cu ochiul mai mari a răzătoarei. Îl dăm deoparte și pe acesta, iar apoi punem o tigaie la foc în care punem aproximativ 3-4 linguri de ulei. Adăugăm ceapa și ardeiul tocat, peste ele punem și un praf de sare și le vom căli aproximativ 4 minute la foc moderat și din când în când mai amestecăm în tigaie. După aceea adăugăm și morcovul răzuit și vom mai căli totul încă 3-4 minute la foc moderat, amestecăm din când în când în tigaie. Vom mai avea nevoie și de 1 sau 2 căței de usturoi pe care îi vom toca și pe aceștia mărunt și îi vom adăuga în tigaie împreună cu legumele. După ce am terminat de călit legumele, putem să adăugăm carnea tocată. Eu am folosit 1,2 kg de carne tocată de porc, însă puteți să folosiți și mixtă sau doar de vită. Depinde de gustul fiecăruia. Amestecăm foarte bine pentru a încorpora carnea cu legumele și amestecăm foarte bine pentru ca aceasta să se desfacă și să nu se formeze în cocoloașe. O vom găti aproximativ 10 minute sau până când se va schimba la culoare, după care vom adăuga și un pahar sau 150 de grame de roșii pasate sau roșii din conservă. Încorporăm bine și sosul de roșii și continuăm să amestecăm și pisăm puțin carnea cu ajutorul lingurii pentru ca aceasta să nu rămână în cocoloașe. Adăugăm aproximativ un sfert de linguriță de sare sau puteți să puneți după gust, de asemenea piper măcinat, jumătate de linguriță de cimbru uscat. Adăugăm jumătate de pahar de apă, trebuie să fie fierbinte apa pentru a nu opri fierberea tuturor ingredientelor și lăsăm carnea să fiarbă timp de aproximativ 30-40 de minute sau până când lichidul va scade complet. Cartofii sunt gata, i-am încercat cu o furculiță, aceasta intră foarte ușor în ei. Îi voi lăsa așa în tavă să se răcească complet până în momentul în care îi voi așeza în recipientul unde voi pregăti musacaua. Dacă doriți, puteți să pregătiți cartofii și prăjiți în tigaie. Eu am preferat de această dată să îi fac copți la cuptor pentru că sunt mai sănătoși. Când lichidul a început să se mai reducă din carnea tocată, putem să adăugăm și o linguriță de boia dulce pentru un gust cât mai plăcut. Pregătim și recipientul în care vom face musacaua. Eu am folosit un vas Iena din acesta oval. Voi puteți să folosiți recipientul pe care îl aveți la îndemână. Îl ungem foarte bine atât la bază cât și pe pereții acestuia cu unt, după care adăugăm 4-5 linguri de sos de roșii la baza recipientului, îl distribuim bine pe toată suprafața și îl dăm deoparte. Carnea este și ea gata, după cum vedeți lichidul s-a redus complet. Acum nu ne rămâne decât să începem să așezăm cartofii. Punem primul strat de cartofi peste sosul de roșii, apoi adăugăm jumătate din cantitatea de carne tocată cu legume, o distribuim bine și apăsăm ușor cu lingura. Punem al doilea strat de cartofi, al doilea strat de carne, mai apăsăm încă un pic pentru a se așeza foarte bine carnea și adăugăm și ultimul strat de cartofi. Iar acum vom pregăti și sosul. Avem nevoie de pătrunjel și mărar, cantitatea care vă place. Îl tocăm mărunt, mai avem nevoie și de 2 ouă, peste care punem un praf de sare, le batem foarte bine și le adăugăm peste 300 de grame de smântână grasă. Batem foarte bine pentru ca ouăle să se încorporeze cu smântâna, iar dacă vedeți că aceasta este foarte groasă, puteți să mai adăugați 1-2 linguri de lapte pentru ca ea să fie ușor subțire. Adăugăm și verdeața, o încorporăm, iar sosul obținut îl vom pune pe deasupra musacalei. Îl întindem bine pe toată suprafața, iar la final acoperim cu un strat subțire de cașcaval ras. Cantitatea este după gustul fiecăruia. Eu am pus în jur de 100 de grame.
Mai presărăm puțină verdeață pe deasupra și introducem musacaua la cuptor la 200 de grade Celsius pentru aproximativ 20-25 de minute sau până când se vede rumenă la suprafață. Ținând cont că toate ingredientele sunt gătite, este necesar un timp foarte scurt, doar atât cât să se închege sosul și să se gratineze foarte frumos la suprafață. Așa arată musacaua și în secțiune, este delicioasă și după cum ați văzut se pregătește foarte ușor. Dacă v-a plăcut această rețetă, vă aștept să-mi spuneți și în comentarii. Nu uitați să-i dați un like și totodată să o distribuiți și cu prietenii voștri. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept și la rețeta următoare. Numai bine tuturor!